Bună ziua, suntem la Muzeul Omului din Ploiești, suntem cu doamna Ecaterina Șerban, muzeograf. Vă rugăm să ne spuneți bună ziua. Bună ziua. Ce găsim aici? Bine ați venit la Muzeul Omului. Muzeul Omului este aflat în clădirea Palatului Culturii, este inima culturală a orașului Ploiești. Este una din cele 9 secții ale Muzeului Județean de Științele Naturii Prahova, care a fost înființat în anul 1956 de doamna profesoară Margareta Moșneaga și avem aici bustul doamnei Margareta Moșneaga. Muzeul este foarte vechi, dar nu a îmbătrânit deloc. Permanent prezintă informații și piese deosebite pentru a fi în atenția vizitatorilor, iar după renovarea Palatului Culturii, a întregii clădiri, a trebuit să fie refăcută expoziția permanentă, expoziția de bază, sub o formă mai modernă, cu tehnologie de ultimă generație. Veți observa realitatea augmentată, prezentator virtual, podea interactivă și totodată mijloace muzeotehnice moderne. Vă invit în sala de antropogeneză, unde vom vedea formarea universului, formarea Căii Lactee și totodată apariția și evoluția vieții pe planeta Pământ. Putem observa toate aceste informații cu ajutorul proiecției de dimensiuni mari și cu ajutorul pieselor expuse în aceste vitrine. Sunt expuse fosile, sunt preparate naturale și avem ocazia să vedem fosile de plante, da? Con de brad fosilizat, melci fosilizați, deci sunt și fosile de animale, fosile vii, vedem în vitrina mai mică și totodată evoluția omului, pe care o observăm foarte bine la panourile de la ferestre. Sunt piese naturale, da? Din colecțiile muzeului, avem colecții foarte bogate, pe care încercăm să le valorificăm expozițional. Aici sunt valorificate în expoziția permanentă, dar organizăm și expoziții temporare. Puteți remarca și ouă de dinozauri fosilizate, iar în vitrina din podea sunt amoniții și trilobiții, trilobiții considerați strămoși insect, amonitul strămoșul caracatițelor. Totodată, evoluția viețuitoarelor este dovedită și de anatomia comparată și avem ocazia să vedem evoluția inimii în serie animală, evoluția creierului și dezvoltarea embrionară este tot o dovadă a evoluției viețuitoarelor pe care o veți vedea imediat. Acolo. Evoluția omului dovedită cu ajutorul acestor cranii sunt mulaje de diferiți hominizi, Homo erectus, Homo neanderthalensis și acolo prin comparație între scheletul de om și maimuță. Vedem caracterele primitive ale maimuței și caracterele de umanizare ale omului, mersul biped, poziția aceasta verticală a corpului. În vitrina din podea putem observa și primele unelte pe care le-au realizat oamenii și apoi, odată cu descoperirea focului, cea care a fost cea mai mare descoperire pentru omenire, s-au putut realiza unelte și din alte materiale și omul a trecut și la un alt regim de hrană. Thank you.
este ca o călătorie în trecut, da? Și așa putem parcurge împreună paginile istoriei Pământului. Vă invit și în sala de anatomie. În sala de anatomie ne întâmpină prezentatoarea virtuală sub forma unei holograme, ce ne prezintă câteva cuvinte la modul general despre alcătuirea corpului omenesc. Femeia transparentă, am păstrat-o în sala de anatomie ca exponat de suflet din vechiul muzeu. A fost reprezentativă pentru muzeul nostru și de aceea am așezat-o la loc de cinste în sala de anatomie. Acum a fost înlocuită de prezentatorul virtual, da, de hologramă, iar piesa de rezistență foarte interesantă este vitrina centrală, ce este sub forma unui imens semn de întrebare, unde sunt prezentate principalele aparate și sisteme din corpul omenesc. Avem ocazia să observăm atât mulaje cât și preparate naturale și totodată se pot ține adevărate lecții de anatomie și fiziologie în această sală. Iar în interiorul semnului de întrebare este un soft, un joc și vom vedea imediat despre ce este vorba. Un joc ce ne descoperă mișcările corpului. Se vede scheletul, trebuie să intrăm câte o persoană pe rând și vedem cum se mișcă scheletul nostru sau putem să formăm la jocul interactiv, putem să formăm scheletul corpului cu ajutorul acestor segmente. Da. Fiecare sală, după cum ați observat, are informații pe panouri, sunt informații foarte bine sintetizate și documentate de specialiștii muzeului și interactivitate. Deci fiecare sală prezintă câte un joculeț sau un alt sistem interactiv. Veți vedea și în sălile următoare. Și în sala de genetică, acest spațiu face trecerea tocmai la sala de genetică. Sunt prezentate aici și câteva preparate cu malformații genetice. Iar în sala de genetică, vizitatorul poate călători imaginar în centrul celulei, în nucleu, unde se află materialul ereditar, ADN-ul, ce transmite caracterele la urmași. Totodată, vizitatorul poate citi informații despre geneticienii ce și-au adus contribuții importante în genetică. Iar pe acest ecran foarte mare, este un ecran touch, putem învăța chiar despre grupele de sânge, putem învăța despre transfuziile de sânge, deci despre, în general despre importanța geneticii pentru om. Iar aici un microscop unde avem ocazia să vedem diferite preparate, să ne familiarizăm cu tehnologia de laborator. Vă invit și în sala următoare, sala de biodiversitate, unde sunt expuse peste 200 de exponate. Sunt specii de plante și animale indigene și exotice din mediul acvatic și terestru. Fiecare exponat, după cum observați, are
denumire științifică, denumire populară și un număr pe care îl putem găsi pe cele două ecrane și aici putem accesa mai multe informații despre ce piesă dorim. Da, sunt informații științifice, la fel realizate de colectivul muzeului. Pentru relaxare, un ecran cu realitate augmentată. Ne vedem alături de animalele sălbatice. Da. Da? Și totodată se poate realiza o fotografie pe hârtie fotografică. Bineînțeles, este contracost fotografia, dar rămânem cu o amintire plăcută de la muzeu. Toate sunt preparate naturalizate. Nu sunt artificiale. Împăiate cumva. Exact, da. Și informațiile și toate aceste piese sunt expuse în așa fel încât să aibă acces copiii de toate vârstele, în general vizitatorii, de toate le pun de la cei mici, de grădiniță, până la persoanele mai în vârstă. Deci informațiile sunt accesibile pentru toate categoriile de vizitatori. Sala de arii naturale protejate și punctul de atracție este podeaua interactivă și așa putem observa și efectul omului asupra naturii. Peștii fug din calea noastră atunci când pătrundem în mediul lor. Se pune accent pe importanța conservării și protejării naturii. Sunt prezentate arii naturale, atât de la noi din țară, cât și din alte țări, pe care iar imagini din acele arii naturale le putem observa pe ecranul din spate. Sala SOS Natura prezintă comparativ exploatarea durabilă și exploatarea excesivă. Sunt două imagini așezate în paralel, tocmai pentru a dovedi impactul nociv al omului asupra naturii. Separate de cascada, este tot o proiecție. Cascada și râul încercăm să fie cât mai natural. Un mesaj, da, natura ne cere ajutor, de aceea sala se numește SOS Natura. Da. Să știm că fără plante și fără animale nu putem exista nici noi oamenii. Și ultima sală, sala de populație, pentru că muzeul se numește Muzeul Omului, ultima sală este dedicată populației umane. Pe ecranul din spate se pot observa etapele dezvoltării omului, începând de la formarea embrionului, vom vedea imediat. Și apoi etapa copilăriei, adolescenței, tinereții, și maturității și bătrâneții. Da? Pe acest ecran sunt actualizate informații referitoare la populația umană, sunt informații actualizate permanent, este conectat la internet acest ecran și pot fi accesate informații despre mortalitate, natalitate. Iar aceste personaje de aici ne mulțumesc pentru vizita la muzeu, pentru că vrem să subliniem tocmai diversitatea din populația umană. Primul personaj ne mulțumește pentru vizita la muzeu în limba română, pentru că suntem în România. Apoi în limba engleză. Thank you for your visit. În hindi. În limba germană, în limba franceză. Merci. Și în limba chineză. Și noi vă mulțumim pentru vizită. Vă așteptăm de marți până duminică. Okay. Între orele 9 și 17 la 16:30 este intrarea ultimului vizitator. De asemenea, vă așteptăm și la lecții. Okay. La sala media. Aici, da, la sala media organizăm lecții unde copiii au ocazia
vaccin, mai copiii și adulții pot veni, au ocazia să primească mai multe informații despre toate viețuitoarele de pe planeta Pământ și totodată au ocazia să și atingă diferite teste pe care fiecare specialist le aduce din depozitele muzeului și ei le pot atinge, așa cunosc mult mai bine mediul înconjurător. Tocmai colecțiile muzeului sunt adevărate bănci de date referitoare la mediul înconjurător, la plante și la animale. Vă așteptăm la muzeu! Vă mulțumim tare! Și noi vă mulțumim!